câte ori am tăcut eu înaintea vrășmașilor mei. Azi de dimineață am venit înaintea Domnului Iisus Hristos și am spus, Doamne, chiar dacă eu n-am bagaj plin cu bunătăți de la Tine, știu că poate am greșit cu ceva înaintea Ta, dar vin să îmi cer iertare. Și te rog ca să mă ierți. Ca să pot, Doamne, să am propășire pe calea Ta. Domnul nostru Iisus Hristos, El să ne binecuvinteze. Am spus-o de mai multe ori. Facă bunul Dumnezeu ca strângerea noastră în acest loc să nu fie în zadar. Amin, Doamne. Am dorit ca strângerea aceasta să fie spre folosul nostru cu împărăție la Dumnezeu. Domnul nostru Iisus Hristos, El să ne binecuvinteze. Tot în psalmul, psalmistul ne mai spune cuvinte pline de putere care spune cuvântul Domnului Iisus Hristos așa cu psalmul 50 cu versetul 15 spune: cheamă-mă în ziua necazului și eu te voi izbăvi, iar tu mă vei proslăvi. Lăudat și binecuvântat să fie Domnul nostru Iisus Hristos. Aceasta este întăritura din partea Domnului spre noi. Mărire lui Iisus. Orice valori și ispită va veni peste noi. Dorim să cerem ajutor de la Domnul, dragilor. Slavă Lui. Atunci când cineva se ridică împotriva noastră, nu știu dacă vi s-a întâmplat lucrul acesta. Nu știu dacă vi s-a întâmplat cuiva lucrul acesta. Dar întotdeauna mi-aduc de aminte de cuvântul lui Dumnezeu. Dați-mi voie să vă spun o mică mărturie. Ceea ce mi s-a întâmplat tot aici în Tunus. Poate unii frați știu, poate alți frați nu știu.